Când socotesc că tot ce crește are o clipă a perfecțiunii, infimă. Spectacole că-s doar pe scena mare, ce stele-ntaină soarta le-o animă. Și când pricep că oamenii sporesc înviorați și înfrânați de-un cer, ca plantele vânjoase, apoi descresc. Le scade vlaga în amintiri ce pierd. Cu gândul la nesigura ședere, junețea mai bogat mi te arată, că timp ruină să-ți schimbe arcere ziua juneții noapte întinată. Cu timpul ne luptăm de dragul tău, din tine ia, păstrez altoi. Ești nou. Tu, dulce glas, de ce-ți de cântul jale? Ce-i dor, vrea dor. Ce-i râset, râset cere. De ce iubești cei contrafirii tale și-ți faci plăceri din ceea ce-i durere? Maestre armonii îngemănate, de-ți supără urechea când adie, te mustră că râvnești singurătate și partea ta de cântec e pustie. Auzi cum struna alte strune cheamă și la oaltă un dulce zvon răsună. Par soț, copil și o fericită mamă, cântând un singur cântec împreună. Iar cântul, unul doar, deși treime, rostește mut. Tu singur nu ești nimeni. Ascultă-mă. Avem să fim tot doi, cu amoruri de nezdruncinat ce-s una. Stigmatele ce găzduiesc le voi purta doar eu, fără să mă ajuți într-una. Un sens a noastre amoruri au unic, dar viețile supuse dezbinării, deși iubirea rostul cu nimic nu-l schimbă-i fur din ceasul delectării. De nu am să te recunosc de-acum, ca de rușinea mea să nu roșești. Nici tu cinstire nu mi-adu pe drum, dacă nu vrei onoarea să-ți știrbești. Să n-o faci. Mult te mai iubesc pe lume. Ca-l meu fiind, e-al meu și-al tău renume. Eu nu din stele adun înțelepciune și-s totuși astrolog de câte văd. Dar nu din cei ce se pricep a spune dor fi bucate, molin sau prăpăd, nici prorociri pe clipe nu știu face, ce ploi sau vânt îl pasc pe fiecare, sau dacă regii vor domni în pace, cum de pe boltă aflu nu arare, ci tot ce știu din ochii tăi mi-apare. Și întrânșii, ca statornici aștri, scrie frumos și adevăr, vor fi în floare, de n-o să-ți dărui totul numai ție. Altminteri îți prezic, când vei muri, frumosul și adevărul s-or sfârși. Nici marmură, nici monumente în aur nu voi trăi cât rima viguroasă, ci tu vei străluci în acest tezaur mai mult ca piatra pulbere rămasă. Devastator război statui răstoarne și smulgă din țățân și zidărie, nici marte spada ai focului nu o să darme dovada amintirii tale vie. Potrivnic morții și adversității înaintezi și lăudat vei fi în ochii ei, chiar ai posterități întregi, când lumea în urmă va pieri. Până să te înalți în ceas final ceresc, ești viu în vers și în ochii ce iubesc. Să te asemăn cu o zi de vară, tu ai un chip mai gingaș, mai senin. Vânt aspru în mai, flori tinere coboară și arenda verii ține prea puțin. Cerescul ochii uneori dogoare și ascuns e zmalțui auriu adese și în tot ce-i farmec, farmecul dispare. Când firea-n mers, ori soarta
îl desțese. Dar vara ta eternă nu apune. Nici farmecul ce azi te împodobește, nici văl asupra-ți moartea nu va pune, când tu, prin timp, în vers etern vei crește. Cât inimbat și în ochi mai e scânteie, e cântul viu și viață o să-ți dee. Când văd de mâna timpului sfărmate mândreți de îngropate apuse ere, semețe turnuri când le văd surpate și bronzul sclav etern mâniei grele, când văd flămând oceanul cum și atrage tărâmuri din al țărmului regat și solul largul mării cum desface, ce-i strâns se pierde, bai câștigat. Când văd astfel de alternanță în lume, statorniciei dată prăbușirea, să meditez ruina mi impune că vine timpul și o să-mi ia iubirea. Mori de gândești că încotro nici n-ai decât să plângi că ai să pierzi ce ai. Deci cum să-mi fie viața iar senină când nu mi-e dat odihna găsi, când greul zilei noaptea nu-l alină, ci ziua-i noapte, iar noaptea zi. Deși între ele-i dușmănos hotarul, s-au învrățit spre a mă căzni de moarte. Prin trudă una, alta prin amarul, când truda mea de tine spre departe. Zic zile ca să-mi cânt, că tu răsai și-o luminezi când bolta e norată, iar neagra noapte-o încredințez că-i dai văl auriu când stele nu se arată. Dar ziua chinul tot mai lung mi-l face, iar noaptea tot mai mult îmi ia din pace. Tot mă dezgustă odihnitoare moarte. Pe cel de preț să-l văd de mic cerșind, cel de nimic în haine ca la carte și devotatul păcălit fiind, și demnitatea scandalos plasată, virtutea fetei la dezmăț împinsă, perfecțiunea grav dezonorată și hotărârea de parez atinsă, al artei glas stins de autoritate, prostia doftoroaie de anvergură, simplu adevăr luat drept simplitate, cel bun captiv slujind stăpâna ură. Tot mă dezgustă. Aș pleca și mâine. De mor. Iubirea mă însă cui rămâne? Ce grijuliu mi-am pus plecând departe? Nimicul cel mai neînsemnat în ladă, ca vrând să-l port doar eu, să nu mi-l poarte viclene mâini, ci frecat să șadă, dar tu, ce întuneci orice nestemată, balsam de preț, azi însă crânge în chin, tu, tot ce am eu mai scump și grija-n toată, rămâi drept pradă hoților haini. Pe tine te-am ascuns nu sub zăvoare, ci unde nu ești, dar eu simt că ești. La mine împiet. Chilie iubitoare, de unde ieși sau intri când voiești. Dar și din el mă tem că-i fi furat. Chiar cinstea-i hoț, câștigul de-i bogat. Că ești blamat, defectul să nu fie al tău. Așa e mereu bârfit cel blând. Ornat e ce-i frumos de calomnie. Un corb în aerul suav zburând. Fii bun, că bârf atunci o dovedește. Curtat de timp, valoarea ta e mai mare, doar viciul vierme muguri dulci iubește. Iar tu ți-arăți a vârstei pură floare. Trecut ai de-a juneții ambuscadă neispitit și în luptă învingător, elogiu-ți însă nu-i destul să vadă invidia că nu mai are spor.
de un pic de rău mascat dacă n-ai fi. A inimii regate ai stăpânii. Oh, cât de mult frumosul e mai sublim când adevărul îi dă un nimb de slavă. Frumos e un trandafir, dar îl găsim și mai frumos prin boarea lui suavă. Au și măceșii flori, cu zmalțul viu, cum au plin de miresme trandafirii și tot cu ghimbi se leagă năzglobiu când vara floarea lor deschid zefirii. Dar farmec n-au decât pentru priviri. Trăiesc stingheri. Când au pălit, nu-ți pasă și mor de tot. Dar dulcii trandafiri, murind gingași, parfumuri dulci ne lasă. Tot astfel, când pălivei floare vie, esența ta rămâne în poezie. Când văd în cronica din timpuri scurse ai frumuseții aleși cum sunt surprinși, iar ea slăvind în mândre rime apuse, domnițe moarte, cavaleri distinși, blazonul dulcii splendori mi-arată mâinori, picioare, buze, ochi, sprâncene, sub pana antică parcă exprimată chiar frumusețea ta în toate cele. Islaudele astfel, profeția vremii noastre a te închipui, cu ochi divinatori, dar măestrie n-aveau de ajuns pentru a te preamări. Noi azi vedem și ne putem mira și avem doar ochi, nu guri spre a lăuda. Fiindu-ți rob, ce rost am oare eu decât să aștept momentul toanei tale? Eu n-am spre a-l chelti un timp al meu, nici treburi n-am, doar ce pui tu la cale. Nici vremea nu îndrăznesc să o cert că zboară, când, Doamne, pentru tine cat la ceas. Nici depărtare n-am, zis că e amară, când robul zilgoniș cum bun rămas. Nici nu cutez, gelos în gând, să știu la cine mergi sau cum te înveselești, ci stau și cuget ca un rob pustiu. Ce fericiți sunt cei cu care ești. De proastă ce iubirea, chiar când vede că faci orice, nimica rău nu crede. Cinstit, eu nu cu ochii te iubesc. O mie de greșeli observă în tine și în ciuda lor te disprețuiesc. Nebună inima-mi la tine ține. Urechea-mi glasul tău nu o descântă, nici pipăit un pase mai de soi. Nici gustul, nici mirosul nu le încântă vreun senzual festin între noi doi. Cinci minți și simțuri cinci nu pot opri o inimă pornită să-ți slujească, ce-l lasă pe o părere a pluti. Sclav și vasal la inima ți domnească. Doar că socot. Câștigam din bolire. Cu ea păcatul-i chin de ispășire.